Ești unul dintre câștigătorii de la Top Funny Moments și în curând vei fi pe scena Megastar interpretând una dintre piesele pe care noi am văzut-o în top. Cum te simți? Mă simt foarte cântat, bănuiesc că a venit și momentul potrivit ca să vin așa, deci n-am visat niciodată să fiu pe o scenă. Ce înseamnă pentru tine să fii aici la Megastar? Pentru mine Megastarul, vreau să vă spun că mă simt foarte enorm de fericit și pur și simplu vreau să simt, poate m-a schimbat și mai viața. Dar ce înseamnă pentru tine că te-ai văzut în acele topuri amuzante de care oamenii se amuzau? Că de-aia sunt topuri amuzante. Așa se amuzau ei, pur și simplu, dar eu mai mult mă bazam pe muzică. Crezi că ai cântat bine? Eu cred că da, pentru că sunt foarte conștient peste tot. Cânt, am avut și spectacole, am avut și Unde ai avut spectacole? În Galați, chiar și în București. Și ai avut succes? Da, foarte mult succes, foarte mult succes. Îmi pare rău că nu v-am adus diplome, le aduceam și cu siguranță. Păi e diplome de onoare, diplome de astea, au fost niște concursuri care pur și simplu, spre exemplu, la Decu ce am fost acolo, era cu floare de colț. Și era mai multă din astea care cântau și cel puțin mai mult multe. Bravo, felicitări! Oamenii pe stradă când te văd, te recunosc din... Da, normal, cu siguranță, mă recunosc, cum să... Ok, bine. Mulțumesc foarte mult și baftă pe scenă! Da, ok, succes!